oile au Ioana și încurcbalele. Și acum îi dedic o poezie specială la fată. Am văzut-o pe Ioana cu o fetiță mică. Asta se ocupă de copii. Că e fată, tu ai, ești femeia mamă. Și a venit mama ieri la mine, sau la alte, nu știu. Și zicea, Ioana e cu minte, da? Inter cu minte. De adevărat, da, m-a văzut măsa. Mamă, că m-a văzut măsa, măsa era profă. Și apar și eu, pula mea, drojdie. Apar așa, mor de beat și puțeam. Duhoare de bărbat. A zis, bă, cum îl cheamă pe ăsta? Cred că i-a zis Ioana Cristian Dihor. Aulă, are numai creștin, e mișto. Trebuie să ne închinem la el. Nu, e Dihor. Și tu vrei să te faci dihoară? Nu vreau să mă fac dihoară. Pe mine mă cheamă Ioana. Nu vrei să te faci dihoară? Nu. Mă s-o întreba, păi fată, eu sunt profă de mate, ce pula mea. Unu cu unu fac doi. Wow. Mama profa de mate. Tu știi că un japonez mai al dracu a demonstrat că cifra 4 nu există. Păi acum poți să iei orice cifră și poți să demonstrezi că nu există până în inexistența ei. Cum? Pe matematică, mama. Aulă, aulă. La ăla așa s-a gândit toată viața, da. Dar de unde știe drojdierul ăla cu pula de fier? Nu e. E feroruginos. E feroruginos? Nu, feroruginos. Nu e rușinos. Îi scoate pula la fetilii? Nu. Merge mel cotobel. Scoate coarne băurești. Păi ce? Scoate! Scoate! Coarne băurești. Păi arată ca dracu. Păi și tu de ce te-ai îmbrăgostit? Paradoxal. Cândva îl iubeam, dar am zis că nu îl iubeam. De ce? Dacă mă dau și eu musculoasă. Și după aia m-a umilit. Că noi ne certam la un moment dat. Și se lumea. De ce? Țipa ăla la mine. Îl apucase draci. De ce? Și sculase pula. El a pucat să mergi la cap, zbruncinați, și a trebuit să-l părăsesc. Cum? Făcea ultimul răgnet. Dar nu era ultimul răgnet, tot timpul răgnea. Oh, și țipa, da, avea un signal. Cum? Era decibelul sau nivelul? Ia, mai am avut aici. Am avut. Și țipa, da. Și puteai să suporți așa ceva? Mama, așa o iubită. Totul în universul ăsta, toate cred sunt poetese originală. Totul are o limită, până la urmă. N-am mai rezistat. Rezistivitatea mea e în contradicție cu tensiunea și intensitatea.
Știi ce? Nu știa să pună cratimă. Nici virgulicii. Cum? A venit o gagică la el. A vrut să-i taie pulă. Aia era specializată pe tăieri de pulă. Și el scrie foarte mișto. Da, ghiși de ce salutare. Super deșteptășel. De ce ai pus virgulița acolo? Eu s-am pus-o ca și licența poetică. Cum vrea pula mea, așa îmi scrie poezia. Ce? Te doare pe tine pizda de pula mea, dar eu am vorbit frumos. Doamna, așa e poezia. Ce cu virgulițe este? Păi, bă, asta își arată limita că, de fapt, n-are ce critica la băiat. S-a luat o virguliță. Păi, ce trecu? Și dacă e virguliță, bă, eu sparg versurile pentru că scriu multivers, da? Și ca să-ți dau ție de înțeles, mai bag și virgulițe, că dacă n-aș băga virgulițe, tu n-ai înțelege nimic, da? Că ești proasta pulii mele.